Bine v-am regăsit, dragi privitori! Sunt Ana Guțu și vă zic bine ați venit la cea de-a 73-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent, pe care o duc aici pe canalul meu de YouTube și pe alte canale de socializare. Ediția 73 de astăzi va fi, suntem în data de 12 iunie 2025 și astăzi vom vorbi cu preponderență despre ceea ce se întâmplă în regiune, ceea ce se întâmplă în Statele Unite ale Americii și repercusiunile acestor evenimente asupra Europei și a securității Europei, dar și despre evenimentele de ultimă oră din Republica Moldova. Voi începe, desigur, cu războiul din Ucraina, cu faptul că astăzi Rusia își celebrează ziua sa națională și pe site-ul Departamentului de Stat al Statelor Unite ale Americii, Marco Rubio îl felicită pe Putin și poporul rus și întreaga Rusie cu această sărbătoare și își exprimă niște speranțe pentru bunăstarea, prosperitatea poporului rus și bla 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 și așa mai departe. Sincer, să vă spun, nu știu cum ar putea să fie felicitat astăzi Rusia și poporul rus după 3 ani și jumătate de război de agresiune împotriva Ucrainei, după aceea ce Rusia a demonstrat că este un stat fascist, că există un Putin colectiv care omoară semenii săi în țara vecină, unde locuiește un popor slav, de altfel ca și Rusia, ca și rușii ortodoxi, ca ei, dar ei continuă să omoare, să violeze, să bombardeze, încalcă toate regulile de ducere a unui război din momentul în care l-a declanșat, face genocid curat absolut și a comis deja peste mai mult de 1.000.000 de crime de război care au fost documentate, dar iată că astăzi aflăm că direcția sau departamentul special finanțat de Statele Unite pentru detectarea acestor crime de război nu va mai face acest lucru, va înceta activitatea sa pentru că administrația Trump 2 nu-i mai dă finanțare. Și de ziua Rusiei putem să menționăm că Putin a băgat în mormânt 1.000.000 de cetățeni ai săi și a hrănit copios câmpiile Ucrainei cu carne de tun, iar ceea ce fac rușii în tranșee este de inimaginat și stârnește o adevărată greață, mai mult decât greață, pentru cei care sunt curioși să vadă videouri adevărate, nu inventate de inteligență artificială. Îi invit să urmărească canalul de Telegram al lui Alexandru Nevzorov, jurnalist disident care a plecat din Rusia, a fost condamnat de ruși, lui s-a aplicat sechestru pe toate averile sale, au fost confiscate și așa mai departe. Nevzorov vorbește corect despre ceea ce reprezintă Rusia actuală și despre greșelile și atitudinile absolut eronate pe care le au unii lideri occidentali, dar și liderii opoziției ruse, care recent au fost în Parlamentul European și care continuă această narațiune că unicul vinovat de războiul în Ucraina este Putin, dar de fapt adevărul este altul. Există un Putin colectiv pentru că cei care împușcă ucraineni, violează copii și femei, omoară, fură, se dedau atrocităților și genocidului, nu este Putin în persoană, sunt tot cetățeni ruși și acești cetățeni acționează în numele nu știu căror moravuri, idealuri, pseudo-idealuri, pseudo-valori și așa mai departe. Deci, în momentul în care 40% de populație, conform ultimelor date sociologice de populație rusă, dorește aplicarea armei nucleare împotriva Ucrainei și împotriva altor state occidentale, vă dați bine seama că acest popor, în marea majoritate a sa, este unul completamente calicit și nenorocit, nu doar de propagandă, dar și de obscurantismul rusesc, pentru că Rusia nu trebuie nici glorificată, nici sanctificată și nici mistificată. Foarte mulți încă astăzi mai cred că Rusia înseamnă
totuși o referință culturală. Nu, doamnelor și domnilor, Rusia de mult nu mai este referință culturală, pentru că nu servește absolut la nimic patrimoniul așa zisei culturi ruse, care n-a știut să-și educe un popor și n-a știut să-l bage în limitele decenței, despre care decență vorbeau filozofii occidentali încă în secolul 11, 12, 13 și tot așa mai încoace și tot așa mai mult. Deci rușii nu s-au civilizat. Între timp, această felicitare a lui Marco Rubio, desigur că vine pe fundalul, în primul rând, unei certe care s-a întâmplat între Elon Musk și Trump. S-a întâmplat această ceartă din cauza faptului că Trump nu l-a acceptat pe omul lui Elon Musk în fruntea NASA. Elon Musk se alimentează din contractele cu statul american, SpaceX-ul lui deci a fost finanțat din fondurile NASA, tot ce face el în domeniul cuceririi cosmosului, a planetei Marte și așa mai departe, toate cercetările și ele se bazează pe contractele cu statul. Deci Elon Musk, da, este unul din cei mai bogați oameni ai lumii, dar să știți că la baza îmbogățirii sale au stat în primul rând contractele cu statul. Și din momentul în care Trump nu a acceptat să numească omul său în fruntea NASA, Musk a aruncat pe rețelele sale de socializare, că este foarte interesant să urmărești această ceartă. Musk scrie pe rețeaua X, da? Și Trump scrie pe True Social, care este rețeaua lui Trump. Și se potricălesc unii pe alții în fața întregii lumi. N-am să uit că aici, în Republica Moldova, cetățenii și alegătorii foarte pretențioși spuneau: vai, cum nu le rușine politicienilor să se certe în public, să-și arunce invective și așa mai departe. Păi, dar ce să mai spunem despre o Republică Moldova când avem, poftim, exemplul Statelor Unite ale Americii, unde dita mai președintele, Trump se ceartă cu Elon Musk, un bogătaș care a finanțat campania electorală. În cadrul acestor schimb de replici am aflat, așa spune Elon Musk cel puțin, că Trump de fapt a pierdut alegerile, dar dacă nu erau banii lui Musk, nu mai ajungea Trump președinte. Și, atenție, am aflat o informație foarte usturătoare pentru Trump și pentru imaginea sa ca președinte al Statelor Unite ale Americii. Trump scria Musk pe rețelele sale de socializare, după aia a retras postarea, dar totuși a scris în file-urile, fișierele, adică video, pe dosarul Epstein. Iar Epstein era un om foarte bogat, la începutul anilor 2000 a creat o rețea de pedofilie și prostituție internațională și din el avea nici nu casa, castelul său la fel în Florida, nu departe de Mar-a-Lago, castelul lui Trump și reședința lui Trump, unde se întruneau oamenii mari ai lumii. Pe acolo a trecut, se spune, și Clinton, a trecut și unul din prinții coroanei britanice și mai mulți foști lideri de state, prim-ministri, actori vestiți și Trump, desigur că cică a fost prieten cu acest Epstein. Epstein s-a sinucis în 2019, planează un mister asupra sinuciderii sale, pentru că Epstein cunoștea prea multe lucruri, îi avea la îndemână pe toți marii lumii, pentru că el a filmat toate aceste scene cu minorele. Trump a fost prieten cu Epstein și nu se știe dacă el cu adevărat s-a sinucis sau poate i-au aranjat această moarte în închisoare. Iată că Musk aruncă bomba în spațiul public și spune că Trump, de fapt, figurează în fișierele Epstein. Lumea întreagă, dragi privitori, n-a vorbit decât despre asta. Despre faptul că președintele american este pedofil, așa și se scria, da? Elon Musk este un drogat, că el într-adevăr consumă ketamină, are probleme de sănătate, spune el, și o consumă controlat la recomandarea medicilor, dar oricum, simplificând această realitate, foarte multă lume a luat în derâdere, spunând că un drogat, un narcoman se ceartă cu un pedofil. E urât să auzi așa ceva, vorbindu-se despre oamenii care conduc astăzi cu Statele Unite ale Americii. Și atunci regula
comunicării jurnalistice, deci o știre ea se păstrează în atenția publicului 24 de ore și poate să mai dureze încă vreo câteva zile, poate. Ea trebuie cumva detronată, în sensul că pentru a da uitării această știre trebuie să apară un alta mai puternică și desigur cei care îl consiliază pe Trump au găsit cu ce să detroneze știrea referitoare la legăturile lui Trump cu Epstein și anume California. Ce este California? California este un stat al Statelor Unite ale Americii, dar dumneavoastră trebuie să știți că în Statele Unite ale Americii, statele au un grad de autonomie foarte mare, foarte mare, în tot ceea ce ține educație, tot ceea ce ține sistem de asigurare socială, tot ceea ce ține de instituțiile, funcționarea instituțiilor statului. Deci statele sunt foarte, foarte autonome. Nu mai zic de faptul că California este cea de-a patra sau a cincea economie a lumii după gradul său de dezvoltare. Și să nu uităm că California a devenit stat american, deci unul dintre ultimele state americane, asta a fost teritoriul mexican. Eu am fost în California într-un schimb de experiență pe domeniul învățământului superior și cercetării și vreau să vă spun că americanii au avut ideea ingenioasă să nu schimbe foarte multe lucruri în California. Acolo, dacă vorbești doar limba spaniolă, deci nu te pierzi, poți să fii cetățean american, să vorbești doar limba spaniolă și să-ți vezi de treabă. Poți să lucrezi în tot felul de servicii, de manufactură sau altceva, n-ai nevoie de limba engleză. S-au păstrat denumirile localităților, străzilor, denumirile mexicane, deci s-a păstrat această tradiție și California fiind un stat foarte bogat și din punct de vedere al educației, fiindcă sunt multe universități de top. Nu uităm că Hollywood-ul este acolo, economia pe turații extraordinare. Deci consilierii lui Trump, probabil, l-au sfătuit să încerce niște descinderi acolo în California și asta au făcut acolo. S-au făcut niște descinderi în mall-uri, magazine, spații comerciale, unde erau arestați unul după altul, fără nicio alegere, deodată, doar după identificarea vizuală. Dacă persoana semăna cu un latino, adică cineva resortisant din țările Americii Latine, imediat era arestat. Au arestat mii de persoane, da, în California și le-au închis. Ceilalți cetățeni s-au revoltat cu privire la, vă zic că s-au revoltat împotriva acestui comportament al autorităților de la Serviciul Migrație și au început să se întrunească, au ieșit în fața clădirii instituționale la Los Angeles, unde se află mai multe instituții, că așa se obișnuiește în Statele Unite, dar în California, la Los Angeles, este o clădire unde sunt concentrați toți și, va să zic că fiscul e acolo și tot felul de ministere și așa mai departe. Și au protestat pașnic, n-au făcut nimic deosebit. Deci oamenii sunt educați în Statele Unite ale Americii, au protestat pașnic. Să știți că în Statele Unite ale Americii, atunci când este vorba de o furie a mulțimii, poliția este cea care trebuie să intervină, ea este cea care este antrenată să potolească masele și asta este ocupația poliției în primul rând. Ce face Trump? Trump introduce Garda Națională. Ce înseamnă Garda Națională? Garda Națională este o instituție bazată pe voluntariat, dacă doriți. Nu sunt trupe armate, nu este armata națională și sunt formate din americanii locali. Dar introducerea Gărzii Naționale de către președintele Statelor Unite ale Americii este un caz excepțional. Deci lucrul ăsta trebuie făcut foarte atent și în conformitate cu Constituția Statelor Unite ale Americii se face foarte rar. Deci în caz de revolte, de force majeure, de altceva, pentru protestele care au început în California, nu era nevoie de introducerea acestei gărzi naționale. Cu atât mai mult că a venit Garda Națională, să știți că Trump a decis ca să fie introdusă Garda Națională. A venit Garda Națională și nici nu aveau ce mânca. Îmi transmit colegii, am colegi, prieteni care locuiesc în California, am vizitat California, v-am spus cum
în cadrul unui program educațional și au spus că nici nu era cazul să fie chemată Garda Națională. Oamenii ăștia au venit, stăteau la umbră, n-au fost asigurați nici cu mâncare, nici cu băutură, nici cu... Și ca să mai adauge piper la această situație, Trump decide să introducă infanteria marină, deci militarii. Decizia lui Trump a fost foarte eronată pentru că militarii în Statele Unite ale Americii, cei care se înrolează în forțele militare ale Statelor Unite ale Americii, acționează în conformitate cu Constituția, care spune că ei trebuie să protejeze poporul american, cetățenii americani. Ei nu pot să utilizeze arma împotriva cetățenilor americani. Ei nu știu cum să domolească o mulțime în cadrul unei manifestații de protest, dacă ea deraiază și așa mai departe. Chiar o doamnă militar din Texas s-a împotrivit, a reacționat la această decizie a lui Trump, spunând că ea nu a mers în trupele militare americane pentru a utiliza arma împotriva propriului popor. Ea a mers acolo ca să respecte Constituția și să apere poporul american. Deci aceste două decizii ale lui Trump, introducerea gărzii naționale și infanteriei marine, au fost greșeli de anvergură, cu atât mai mult. Dar să știți că faptul ăsta, că în California ceva se întâmplă, că acolo au loc niște proteste, cumva au aruncat pe planul 2 cearta între Trump și Musk și asta a fost de fapt, asta a fost scopul. După care Musk, atenție, vine cu un fel de formulare de scuze spunând că îi pare rău de ceea ce a scris el pe rețelele sale de socializare, a retras această postare și putem doar să presupunem că probabil că Musk a fost preîntâmpinat de cineva. Unele instituții media spun că asta a fost G.D. Vance, vicepreședintele lui Trump, dar nu se știe cine l-o mai fi îndrumat să retragă spusele, să-și ceară scuze, pentru că el știe foarte bine că este cel mai bogat om din lume, datorită contractelor pe care le are cu statul. Dar eu v-am spus mai înainte, multe luni în urmă, în luna noiembrie mai exact, că prietenia între Musk și Trump nu va dura prea mult. Au caractere impulsive ambii. Ambii au trăsături de liderism, sunt încăpățânați, ambițioși. Și să nu uităm că totuși Trump și Musk au doctrine diferite. Să nu uităm că Musk ține de aripa tehnolibertariană din Partidul Republican, care se ghidează după doctrina neofascistă, feudalo-fascistă a unui blogger renumit. Și uitați-vă ce bine, care este stilul de viață al lui Musk. Are 14 copii de la femei diferite, toți copiii planificați și asistați medical, nu planificați, dar născuți prin asistare medicală, adică fertilizare in vitro. Nici tatălui Musk nu e mai departe, adică Musk, fiul, n-a plecat mai departe de tatăl său, cu care Musk întreține relații foarte proaste. Spune că taică-său a fost foarte rău în copilăria sa, că a fost foarte zgârcit, că a cerut prea multe, era prea exigent. Între timp, taică-său a fost însurat și el de vreo 3 ori, are vreo 6 copii cu femei diferite, iar 2 copii printre ultimii, da, i-a făcut cu fosta sa, adică da, cu fosta sa fiică vitregă. Deci el a fost căsătorit cu o femeie, aia avea fiică din altă căsătorie, cu care peste 20 de ani tatălui Musk s-a căsătorit și a făcut 2 copii. Deci și tatălui Musk vizitează Rusia, participă la un forum pe tema viitorului organizat de Dugin, care este Dugin pretinde că este ideologul lui Putin, da? Ortodoxismul ăsta fundamentalist rusesc, toate porcăriile și prostiile pe care le inoculează Dugin în societatea rusă și pe care le-a exportat, apropo, și în spațiul românesc. Simion și gașca lui tot pe acolo sunt. Simion, Șoșoacă, tot în zona asta de cloacă fascistă rusească, ortodoxă, se bălăcăresc. Deci,
Evenimentele din California au aruncat pe planul 2 cearta între Trump și Musk. Se pare că s-a terminat cu această ceartă. S-au mai potolit pentru că Musk are nevoie de bani. Nu cred că se vor împăca până la urmă, dar pe noi nu asta ne interesează. Pe noi ne interesează ca Statele Unite ale Americii să rămână de partea Europei și să o considere ca partener și ca partener strategic și să-și păstreze forțele de menținere, de dezavoare nucleară în Europa, pentru că de asta avem nevoie, și să nu se apropie prea tare de Rusia. Vom vedea ce se va întâmpla. Între timp, războiul în Ucraina continuă. Ucrainenii, după ce au organizat operațiunea Pavutina în limba ucraineană, Pautina în limba rusă, adică după ce au anihilat o treime din flota purtătoare de focoase nucleare a Rusiei, deci triada nucleară a fost afectată, a mai efectuat și alte operațiuni foarte ingenioase și importante. Practic zilnic dronele ucrainene atacă arsenaluri rusești și uzine care fabrică importante componente pentru confecționarea dronelor, pentru confecționarea bombelor aviaghidate și așa mai departe. Astăzi am înțeles că tocmai la Vladivostok și Kamchatka a fost hackerii ucraineni au reușit să scoată din funcțiune providerul de internet cel mai important din zona aceea. Între timp, o parte din avioanele care au supraviețuit operațiunii Pavutina au fost mutate tot către zona din Vladivostok, dar asta nu îi salvează. Apropo de Rusia și rolul său de reținere sau dezavoare nucleară. Nu știu în ce măsură sunteți la curent că 2 milioane de documente, atenție, 2 milioane de documente care, devoalează practic harta amplasării tuturor bunkerelor unde se află focoasele nucleare în Rusia, cum se activează, cum funcționează. Ele au fost date publicității. 2 milioane de documente este un număr extrem de mare, deci nu poate fi vorba de falsificări, nu poate fi vorba de chestii care să fie inventate. Și la ora actuală Rusia este dezgolită frumos la capitolul strategia de dezavoare nucleară. Deci Occidentul cunoaște și știe absolut totul, unde, cum și când funcționează aceste arme nucleare, când pot fi declanșate, care este schema de activare a lor și totodată și de dezamorsare în caz dacă Rusia se hotărăște să apese pe butonul nuclear. Cumva știrea asta a trecut mai puțin observată în spațiul public și nimeni nu prea i-a consacrat o analiză, dar vreau să vă spun că prin devoalarea prin scurgerea acestei informații, Rusia devine extrem de vulnerabilă și desigur că nu mai este cazul să ne imaginăm că prin devoalarea acestor documente într-un număr atât de mare, Rusia devine foarte, foarte vulnerabilă și astăzi putem spune că întreg sistemul de dezavoare nucleară a Rusiei este ca în palmă, vizibil și nu mai constituie o amenințare așa precum își imaginează Rusia că poate să facă la fiecare pas. Vedeți că iese Medvedev, alții și tot spun, ies propagandiștii ăștia ruși care tot spun că trebuie să apăsăm butonul roșu, trebuie să bombardăm Kievul, trebuie să trimitem bombă nucleară strategică, tactică mai bine zis. Să știți că nu există deosebire între bombă focoasă nucleară tactică și focoasă nucleară pur și simplu. Mulți spun că nici Franța, nici Marea Britanie, nici Statele Unite ale Americii nu au
armă nucleară tactică. Arma nucleară tactică constă în aceea care are mai puțin explozibil nuclear, dar ea este suficientă ca să fie asemănată cu ceea ce s-a întâmplat în Hiroshima și Nagasaki în 1945 și asta a fost un dezastru total, fiindcă utilizarea armei nucleare, asta este sfârșitul omenirii. Toată lumea trebuie să înțeleagă acest lucru. Revenim înapoi în regiune, revenim în Republica Moldova și desigur cel mai important probabil eveniment a fost vizita lui Nicușor Dan, președintele României, pe care l-am ales cu mult drag și cu multă bucurie și mă bucur enorm că Nicușor Dan a devenit președintele României, pentru că aceasta este nu doar o victorie a unui politician, este victoria meritocrației asupra obscurantismului și asupra prostiei, asupra lipsei de educație. Asta este victoria lui Nicușor Dan și trebuie să fim mândri pentru faptul că Nicușor Dan a devenit președintele României. El a vizitat Chișinăul, a făcut mulțime, a făcut o baie de mulțime și apropo, deci această baie de mulțime n-am mai văzut-o la Chișinău de pe timpul lui Traian Băsescu. Eu mă bucur foarte mult că și de data aceasta Traian Băsescu a fost alături de Nicușor Dan și a fost de fapt cel care ne-a sugerat nouă tuturor să-l votăm, dar era foarte clar și fără sugestia lui Traian Băsescu că era foarte clar că Nicușor Dan trebuie să fie votat pentru că dânsul este persoana care nu ne va dezamăgi și deja l-am și ascultat la anumite emisiuni aici la Chișinău, unde, apropo, a spus în felul următor, când a fost întrebat de unire, el a spus că el și-ar dori acum ca România și Republica Moldova să fie un singur stat. Repet, el a spus, el și-ar dori chiar acum ca România și Republica Moldova să fie un singur stat. Deci, el a continuat și a spus că, de fapt, România este gata. Dar Republica Moldova trebuie să decidă. Și în momentul în care Republica Moldova va decide că trebuie să se unească cu România, România va fi gata pentru acest pas. Scurt, clar și cuprinzător. Exact așa cum trebuie să vorbească un matematician. Fără bla bla bla, fără lacrimi de iubire și fără tot felul de digresiuni lirice, așa precum suntem noi aici în Republica Moldova și în Basarabia în general, suntem obișnuiți să recităm poezii, să cântăm cântece. Nu, domnule, trebuie să facem această unire, să o realizăm și să contribuim la crearea masei critice pentru unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru. Următorul pas care a fost făcut de Nicușor Dan, el a mers la Odessa, unde Volodymyr Zelensky, președintele Ucrainei, a organizat un forum pe tema securității țărilor din regiune și la acest forum a mers și Maia Sandu. Este foarte bine că toți trei președinți s-au aflat la o masă de discuții, iar Nicușor Dan a mai avut întâlnire și cu reprezentanții comunității românești din sudul Basarabiei. Știm foarte bine că în sudul Basarabiei, mai ales sudul Basarabiei, regiunea Odessa, românii au fost ucrainizați, dar nu trebuie să dăm vina doar pe politicile Ucrainei. Știm că Ucraina a greșit în multe privințe, dar chiar și pe românii din sudul Basarabiei. Ei s-au lăsat ucrainizați. Acest lucru nu s-a întâmplat cu românii din Bucovina, da, acolo, având universitate, având oameni intelectuali care i-au ghidat acolo, românismul a rămas foarte viu și pregnant. Pe când în sudul Basarabiei vreau să vă spun că situația este mai proastă decât în Republica Moldova. Acolo au apărut tot felul de asociații moldoveniste, au învățat limbă moldovenească mulți ani de zile în școală, își spuneau moldoveni, o bună parte din ei și astăzi își spun moldoveni. Prin urmare există o problemă identitară foarte, foarte gravă. Din păcate, Maia Sandu nu a fost la întâlnirea cu reprezentanții comunității românești și nu știu de ce. Probabil că se ferește. Știu foarte bine că Maia Sandu fuge de problemele identitare, nu doar în Republica Moldova, dar cu atât mai mult nu se bagă și în soluționarea celor din Ucraina. Este în ajun de alegeri și Maia Sandu se teme cumva să abordeze subiecte sensibile, așa fac mereu toți politicienii și mai cu seamă liderii politici, doar că Maia Sandu nu mai este lider de partid și nu va fi cap de listă la parlamentarele din toamnă.
Bref, această vizită a lui Nicușor Dan în Republica Moldova, în cadrul căreia a promis că va interveni în eficiența activității Autorității Naționale pentru Cetățenie, și asta este foarte important, adică durata obținerii cetățeniei române, care a fost prelungită până la 3 ani și jumătate, să fie redusă. Cred că Nicușor Dan, fiind atât de punctual în tot ceea ce promite și face, cu siguranță va duce la bun sfârșit și această problemă, care este una, să știți că una de mare, mare importanță și mare joc aici în Republica Moldova, pentru că prin cetățenie, în momentul în care vom fi toți cetățeni români, practic la nivel formal, dacă doriți, unirea putem considera că s-a înfăptuit. Dar ce a fost aruncat în spațiul public în calitate de informație, dincolo de războiul hibrid care are loc la fiecare pas, tot felul de idioți utili de-a lui Putin pe aici, în Republica Moldova, în lipsa legii, antirașism, au canale de propagandă, canale, folosesc spațiile și locațiile din Chișinău pentru a-și promova discursurile și narațiunile rusești, care glorifică Rusia, care cântă Catiușa pe la careurile, sau așa zisele careuri de rămas bun în școli. Deci, dincolo de aceste prostii care se întâmplă la fiecare pas și împotriva cărora cumva instituțiile statului sunt absolut neputincioase, inclusiv acest Consiliu de Comunicare Strategică, care a fost creat deja 2 ani în urmă și are buget, nu mai știu cu ce se ocupă, habar nu am ce site are, ce face. Deci propagandiștii ruși sunt aici ca la ei acasă. Deci, dincolo de acest război hibrid permanent care este dus pe teritoriul nostru și împotriva căruia nimic nu se face, iată că vine Maia Sandu cu o propunere deocheată din punctul meu de vedere. Ea cheamă cetățenii Republicii Moldova la Marșul Suveranității. Eu nu știu cine o consiliază pe Maia Sandu, adică știu că are în preajma ei tot felul de agenții ai Kremlinului, ruși, proruși, filoruși și atunci când au consiliat-o să facă referendumul, dacă țineți minte, da, în 22 ne-am întrunit la Marea Adunare Europeană. Nu, în 2023, în mai a avut loc Marea Adunare Europeană. Am fost cu toții, am spus că suntem, da, pentru integrarea noastră europeană, suntem occidentali, cu toate că noi suntem și unioniști în primul rând. Am mers. Anul trecut am mers la referendum, să votăm, să schimbăm, să modificăm Constituția. Am mers, am votat și la referendum, noi unioniști în sensul, da? Și anul ăsta Maia Sandu vine cu o altă inițiativă, și anume că pe 23 iunie, atenție, ea cheamă cetățenii Republicii Moldova la Marșul Suveranității, care ar trebui să pornească de la statuia Doine și a lui Ion Aldea Teodorovici, care este edificată pe strada Mateevici, vis-a-vis de universitate, la Marșul Suveranității. Dragi privitori, vreau să discutăm un pic despre acest subiect. Acești consilieri care i-au suflat Maia Sandu că ar fi bine un marș al suveranității, probabil că s-au gândit ca să combată suveranismul. Știți că acum toți ăștia nălucii de Simion, Șoșoacă sunt numiți suveraniști. Nu sunt suveraniști, sunt scroci politici, pur și simplu filoruși și finanțați încă de ruși. Și probabil că și-o fi spus Maia Sandu, de ce să nu fac un marș al suveranității, ca să vadă lumea că eu sunt pentru. Noi suntem suveraniști și noi, că noi suntem pentru suveranitatea Republicii Moldova. Dragi privitori, da, în 1990 a fost votată declarația de suveranitate, da, se împlinesc 35 de ani. Să nu uităm că în 89, 88, 89, 90, 91 au fost ani când erau organizate Marele Adunări Naționale, în piața Marii Adunări Naționale, scandam limba alfabet latin, se aduna foarte, foarte multă lume, cu sute de mii și așa mai departe. Și declarația de suveranitate în 90 ea a avut un sens, probabil, a avut un sens și o importanță foarte punctuală, racordată la conjunctura de atunci. Pentru că în luna august a urmat, peste un an, în luna august a urmat declarația de independență, care este documentul principal juridico-politic în baza căruia s-a format Republica
Moldova și în care scrie că unirea de fapt este inevitabilă și trebuie să ne unim pentru că asta este idealul devenirii noastre etnice. E formulat așa mai de ochiat, dar în primul rând figurează limba română și asta este important. Pe când declarația de suveranitate, după ce a fost adoptată declarația de independență, deci cumva își pierde importanța, pentru că declarația de suveranitate atunci nici n-a fost o ruptură de URSS. Ea n-a constituit o ruptură de URSS. Că toți nomenclaturiștii ăștia ne-au condus și până și după ce s-a declarat independența. Adică, din punctul meu de vedere, Marșul Suveranității este o acțiune pur politică. Marșul Suveranității, din punctul meu de vedere, este o inițiativă superfluă, adică în plus. Înțeleg că vin alegerile și cumva mai Sandu și imaginează că oamenii vor veni cu tot din adinsul acest marș, va fi o manifestare de anvergură. Eu consider că la acest marș oamenii nu vor mai veni cum au venit la întâlnirea cu Nicușor Dan. Să știți că baie de mulțime pe care a făcut-o Nicușor Dan, a făcut-o printre oameni, în primul rând unioniști, cetățenii ai României. Poate unii din ei nici nu aveau pașapoartele și cetățenia României, dar au venit singuri, n-au fost aduși cu mașinile, n-au fost plătiți ca să vină la întâlnirea cu Nicușor Dan și asta bucură. La Marșul Suveranității cu siguranță că vor fi invitați funcționari, fiindcă avem mulți funcționari publici care se tem și care, să știți că atunci când este vorba de alegeri, cumva amorțesc, toți sunt în așteptare să vadă cu ce se vor termina alegerile și abia după asta vor începe să lucreze. Să declari și să chemi oamenii la un marș suveranist ca să te gândești că ai putea să-i convingi pe cei care își spun suveraniști să voteze PAS, nu este prea fericită această idee, pentru că nu doar suveraniști, noi și independenți suntem chipurile, că aveam declarația de independență, dar nu uitați că coloana a 5-a și toți filorușii, toți agenții Kremlinului mișună și circulă prin Republica Moldova și mai cu seama prin Chișinău, de parcă ar fi la ei acasă, nu avem lege antirașism, ajung să fie trimiși ambasadori, oamenii foarte bine cunoscuți ca fiind agenții ai Kremlinului. Trupele rusești stau dincolo de Nistru, pe care încă mai considerăm că este zona noastră, teritoriul nostru, dar pe care nu-l controlăm de 33 de ani. Facem eforturi să nu mai depindem de gazele rusești și aceste eforturi, apropo, sunt făcute datorită presiunilor din afară, fiindcă dacă ar fi fost să lăsăm pe voia PAS-ului, a lui Spânu și altor miniștri ai PAS-ului, până în ziua de azi am stat dependenți de gazul rusesc, pentru că în baza acestor resurse energetice s-a îmbogățit foarte, foarte multă lume aici în Republica Moldova și care o duce bine, mersi, fie aici, fie departe, undeva pe coasta de Azur. De aceea eu personal nu voi merge la acest marș al suveranității, nu cred că este o acțiune pe care trebuie să o onorăm. Dumneavoastră faceți așa cum vă dictează conștiința. Eu mi-aș dori foarte mult un marș al unirii, așa cum le făceam mai înainte. Din păcate, Marșul Suveranității cu statutul de membru în CSI al Republicii Moldova nici de cum nu cadrează, cu acordul de parteneriat strategic cu Rusia, care nu a fost denunțat, tot nu cadrează. Deci sunt multe lucruri pe care nu le putem ignora atunci când chemăm oamenii la Marșul Suveranității. Și să nu uitați că totuși integrarea europeană presupune și delegarea anumitor competențe pe domeniul financiar bugetar către Uniunea Europeană și de fapt noi ne dorim foarte mult ca Uniunea Europeană să se federalizeze cât mai mult și să fie cât mai solidă și să acționeze ca un corp comun, mai ales în domeniul securității, atâta timp cât Rusia ne amenință pe noi toți. De aceea, noi unioniștii, și eu mă consider unionist luminată, deci unionistă care își dorește unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru.
de o decizie pe care trebuie să o ia poporul, masa critică de aici, cetățenii din Republica Moldova, și să trimită în sfârșit în Parlamentul Republicii Moldova unioniști, fiindcă deseori aud aceste învinuiri care vin din zona alegătorilor și spun, băi, voi unioniștii nu v-ați unit, partidele unioniste nu s-au unit. Vorbiți așa despre partidele unioniste de parcă ar fi 100 de partide unioniste în Republica Moldova. Și atunci când aud astfel de învinuiri, că voi nu v-ați unit și nu vă votez, păi bine că îl votați pe Voronin. Voronin stă și azi deputat, Țârdea stă deputat și laudă Rusia la tot colțul. Mă uit că și blocul Alternativa, unde se află Tcaciuc, un românofob și un rusofil, un agent al Kremlinului, văd că are șanse să intre în Parlament. Tarlev și ăsta are șanse să intre în Parlament, face business în România, dar laudă rușii, fac postări pe rețele de socializare în două limbi, în română și în rusă. Îmi vine a râde când văd aceste realități, dar nu vine deloc a râde atunci când mă gândesc că toate aceste gunoaie ale coloanei a cincea, care au ieșit din cloaca rusească, au șanse să ajungă deputați în Parlamentul Republicii Moldova. Și atunci de ce unioniștii să nu ajungă? Dom'le, dar lasă să fie chiar și 100 de partide unioniste, votați, să intre în Parlament, să fie unioniști în Parlament. Nu, problema nu constă în aceea că partidele unioniste nu s-au unit între ele. Nu, problema constă în nimicnicia mentalității electoratului care are obișnuința să voteze util. Nu votați util. Votați așa cum trebuie, așa cum am ales președintele României, votați așa cum trebuie și în toamna care vine, să trimitem 100 de deputați unioniști în Parlament, ca să realizăm în sfârșit unirea Republicii Moldova cu România. Că asta este scopul nostru politic, asta este acțiunea pe care trebuie să o realizăm și să contribuim la realizarea acestei acțiuni, explicând fiecărui membru al familiei, fiecărui cunoscut, fiecărui prieten, coleg de lucru și așa mai departe. Puneți un like la acest video, împărtășiți acest video cu colegii dumneavoastră, prietenii dumneavoastră virtuali pe rețelele de socializare, să convingem cât mai multă lume, haideți să convingem cât mai multă lume că doar unirea Republicii Moldova cu România este salvarea noastră până la urmă. Așa să ne ajute Dumnezeu.